O să strig odată, nu știu ce să fac de emoție. De ce vreau să sar cu parașuta? Bună întrebare. Cred că dacă o să sar cu parașuta o să am un pic încredere mai mare în mine. Cred că. 100%. Adică pot să fac orice până la urmă dacă nu oricine sare cu parașuta, nu? Cred că trebuie să ai un pic de tupeu, ceva ca să poți să zbori, să sar cu parașuta. Senzațional, nemaipomenit. Merită încercat și merită venit încă o dată. Cadoul a fost de ziua mea de naștere. În martie am împlinit 47 de ani și soția n-a știut ce să facă cadou și mi-a făcut un cadou surpriză. Nu mi-a spus doar după. Vezi că ești programat în data cu tare, la ce zic, să sar cu parașuta. Nu mi-a venit să cred. La început nu am vrut, adică am fost așa mai pesimist și am zis că hai totul să încerc. Mi-a explicat ce să fac, cum să stau, domnul Nicu, și cum să-mi țin picioarele și tot. A fost ok. Dar priveliștea e deosebită. Doamne feri, vorba aia, ce merită foarte tare. Adrenalina? Atunci am avut. Acum zici că nu am așa, dar când am coborât, da, tare.